Rusia țaristă, sudul Basarabiei a fost populat de către bulgari și găgăuzi, ucraineni și alte etnii. După politica de rusificare a moldovenilor, rusii au reușit să creeze conflict interetnic între băștinașii acestui pământ moldoveni și celelalte etnii. Așa a fost politica Federației Rusiei, așa a fost politica Rusiei bolșevice și Rusiei democratice. Și Rusia țaristă prima început. Stimați cetățeni indiferent de naționalitate și în primul rând găgăuzi, n-am nimic împotriva dumneavoastră. Vă recunosc toate drepturile și libertățile fundamentale pe care le merită un om, un cetățean al Republicii Moldova. Dar vreau să înțelegeți un singur lucru, că Republica Moldova nu este o barcă plină cu pești care să o împărțim între găgăuzi, ucraineni, bulgari, evrei, georgieni, armeni și toate celelalte. Republica Moldova este un stat unitar care v-a oferit libertatea pentru a conviețui împreună cu noi. Acum mai departe. Ce se întâmplă? Rusia sovietică, văzând că în anii 88-89 începe să distrame Imperiul, creează în Republica Moldova și în alte republici state artificiale. Amintiți-vă că în anii 90 a fost declarată Republica Autonomă Găgăuzia, stat independent. În Transnistria, stat independent. Vine Parlamentul. Noi, primul Parlament, legal, constituțional, votat de oameni, în mod democratic, adoptăm legea cu privire la drepturile minorităților. Oferim dreptul de a vorbi în limba găgăuză, bulgară, de a scrie, de a merge la biserică, de a avea ziar, de a avea tot. Ce aici ne-a dat Uniunea Sovietică? Tot am dat drepturile. Moscova dă comandă, nu de a adopta statut cu privire la găgăuzerie. Să oferi acest statut care dă stat în stat, Parlament, Bașcan, Guvern. Consiliul Europei, domnule Diacov, a dat aviz, l-am ținut în mână și l-am în arhivă și s-a duc și s-al dau. Unii scrie că găgăuzii sunt un grup etnic ca și toți ceilalți. Ruși, ucraineni, bulgari, evrei și n-a spus că trebuie autonomie. Este avizul. Români, țara e mare, stai liniștit. Ce se întâmplă mai departe la noi? Tot am dat. Ce s-a schimbat? Limba rusă? Nu suntem recunoscuți ca băștinași? Nici fac fasciști? Nu vorbesc limba maternă, sunt recunoscători Rusiei țaristii, dar nu acestor oameni care au primit și au îmbrățișat și îi stimează în continuare pe acest pământ. Nu-i de ajuns, vin comuniștii după legea asta și modifică legea găgăuzirii scrie în loc de cuvântul autoadministrare, scriu autodeterminare. Le dau dreptul în 2003. Le dau dreptul la determinare. Găgăuzii sunt. Găgăuzii fac parte de etnia turcă. Numai că au schimbat religia. E treaba dumnealor. Avem cu adevărat popoare, curzi, milioane de oameni. Nu mai vorbim de stat, nici autonomie. Ce se întâmplă mai departe la noi acum? Ei de fiecare șantajează. Acum au venit, că au văzut cum au mers spre Europa, hai iar cu șantajul, și iar să mă rog ceva, și iar vine Parlamentul și le dă autonomie. Domnul Diacov, eu îți spun ție asta, pentru că tu nu înțelegi lucrurile astea. Tu faci și spune Moscova. Sigur că. У тебя и газ красный, как Кремль. Дмитрий Георгиевич. Жаль, что și gândurile la fel. Eu vreau să vă întreb, ce le încurcă găgăuzilor azi să trăiască în liniște și pace cu noi, să prăvească împreună? Uitați-vă ce li se dă. Li s-a dat autodeterminare, stat în stat, autodeterminare. Acum se dă procuratură, li se dă carabinieri, armată. Asta înseamnă, Dmitri Gheorghe, pas cu pas, pregătiți spre federalizarea Republicii Moldova. Dumneavoastră, puneți la încercare răbdarea moldovenilor. Pământul ăsta atât a suferit că nu mai poate în continuare suferi să-l împartă, să-l muște fiecare care vine pe acest pământ aici. Așa că, stimați colegi, vă chem să nu votați această lege. Stimați găgăuzi, locuiți în pace. Măturați de pe teritoriul de la sud toți găgăbiștii Moscovei. Și de la Chișinău tot, care și sunt. Noi nu vrem să trăim în relații nervoase, în relații tensionate. Noi vrem pace și liniște. Și aveți totul, fiindcă legile Republicii Moldova sunt legi europene, aderarea la Uniunea Europeană și mai multe drepturi vă oferă și nu ascultați toți ăștia care pentru 2 voturi vând țara și mama. Mulțumesc!